Am revenit în direct pentru o discuție despre istoria și viitorul banilor. Iată un subiect care este foarte, foarte fierbinte astăzi, odată cu scăderea plafoanelor pentru plățile cash în România. S-a aprins această discuție despre viitorul banilor, dispariția banilor cash, plăți digitale, comisioane bancare și așa mai departe. Ca să facem o trecere în revistă a istoriei banilor, deși de ce este nevoie de bani, de ce au fost inventați, cum au fost inventați, l-am invitat alături de noi pe domnul profesor Dumitru Miron, este profesor la Academia de Studii Economice din București și vă mulțumesc tare mult că sunteți alături de noi astăzi aici. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Domnule profesor, când și de ce s-au inventat banii? Păi banii, inventarea banilor este în strânsă legătură cu diviziunea socială a muncii, cele trei mari diviziuni sociale ale muncii. În principiu, după ce a apărut clasa negustorilor, adică s-a produs mai mult decât era necesar pentru autoconsum și a devenit posibil schimbul comercial, schimbul de mărfuri între diversi indivizi care aveau nevoie de niște lucruri și produceau alte lucruri. La început a fost trocul, adică un schimb marfă contra marfă, după care, sigur, pentru fluidizarea acestor tranzacții a devenit necesară desprinderea unora dintre mărfuri la început și apoi unor semne care să facă posibilă impulsionarea schimburilor comerciale. Deci, istoria banilor este strâns legată de istoria comerțului internațional. Da. Sau istoria comerțului între comunitățile care populau planeta. La început, banii au luat forma unor bunuri cu, să zicem, valoare mare și cu volum mic. Au fost sub formă de bani pieile, au fost alte categorii de bunuri frecvent perle, comercializate. Chihlimbar. După aceea, sigur că s-a optat pentru acele bunuri active care aveau o valoare mare într-un volum mic. A apărut chihlimbarul, s-au desprins ulterior banii de aramă, banii de argint și apoi banii de aur. Deci a fost o întreagă istorie a schimburilor comerciale internaționale bazată pe bani cu valoare intrinsecă. Și pe dreptat s-au desprins funcțiile sau s-au consacrat funcțiile principale ale banilor, funcția de măsură a valorii mărfurilor, funcția de instrument, mijloc de schimb. Ulterior, sigur, fiind vorba de bani cu valoare intrinsecă, la început a fost și funcția de tezaurizare, deci banii erau simbol al bunăstării, al bogăției. S-a dezvoltat în perioada mercantilistă teoria cantitativă a banilor, deci banii de aur și argint erau simbol al bogăției și ca atare, practic, bogăția unei țări, bunăstarea unei națiuni, era exprimată prin cantitatea de bani, de aur și argint, pe care îi deținea vistieria acelei entități de tip statal sau vistieria împăratului, regelui sau conducătorului. Și de aceea mercantiliștii au fost promotorii restricționării importurilor, care duceau la scurgere de bani peste graniță, și impulsionării exporturilor, care aduceau bunăstare. Sigur, dar până la acele momente, da. Până la banii care au început să aibă valoare intrinsecă, cei din argint, din aur și așa mai departe, mă rog, acum iată bancnote care nu mai au valoare în sine. Deci până la aceste monede, cum de-au fost convinși oamenii vremurilor de să accepte, știu eu, diferite pietricele, cum a spus, bucăți de piele și așa mai departe, adică niște chestiuni care clar că nu aveau nicio valoare în sensul în care nu te poți hrăni cu așa ceva, pentru că la momentul respectiv asta era principala prioritate, hrana. Și să accepte totuși astfel de obiecte în schimbul hranei. Da. În viața societăților, ceea ce contează e simbolistica sau contează în primul rând percepția, încărcătura mentală sau încărcătura sentimentală sau ideatică pe care o dai anumitor elemente. Și astăzi, practic, cumpărăm un tabloaj mic cu 80 de milioane de dolari. Și astăzi, în principiu, o rochie realizată de cel mai performant designer costă de asemenea mii de dolari. Sau o geantă, Louis Vuitton,
Problema nu este a valorii de întrebuințare, problema este a, să zicem, încărcăturii mentale pe care noi o atașăm unui astfel de simbol. De ce s-au folosit pietricelele sau bucățile de chihlimbar sau alte elemente, pieile, blănurile prețioase? Pentru faptul că cu ajutorul lor se mijlocea schimbul, adică devenea Da. posibil link-ul între cei care produceau alimente și cei care produceau încălțăminte sau îmbrăcăminte, între cei care produceau unelte într-un volum mai mare și cei care produceau bunuri de lux sau bijuterii. Pentru că nu se realiza echivalența integrală a valorilor și a valorilor de întrebuințare a acestor active direct prin schimbul acesta marfă-contramarfă corporală, au fost niște convenții. Deci, până la urmă, banii au fost din totdeauna niște convenții de natură socială. Societatea a venit și a acreditat ideea că acele bucăți de chihlimbar au o valoare, aceea pe care societatea le dădea prin utilitatea lor în mijlocirea schimbului. Cum s-a stabilit la momentul respectiv valoarea? Adică bănuiesc că nu sunt prea multe informații, dar care sunt, știu eu, teoriile de la acest moment? Cum se stabilea Sunt valoarea unei bucățele numeroase de teorii. chihlimbar? Deci, până la urmă, în istoria umanității, cea mai persistentă lege economic-obiectivă este legea valorii. Legea valorii bazată pe munca socialmente necesară încorporată într-un produs, într-un activ. Până la urmă, schimbul are la bază cantitatea de muncă socialmente necesară, care în principiu este considerată echivalentă. Deci un bun se schimbă contra altul în proporția în care convin actorii participanți la actul de schimb, pentru că se presupune că pentru realizarea celor două bunuri au fost consumate cantități echivalente de muncă socială. Da. Aceasta a fost principala regulă de aur. Iar acești mijlocitori banii, ei nu încorporau neapărat muncă socialmente necesară. Erau instrumente care mijlocesc așa cum fac banii fiat. Banii de hârtie, banii de plastic, adică banii fără valoare intrinsecă, semne Da. monetare, care în principiu reprezintă doar liantul între alte părți de bunuri, asigură doar echivalența schimbului. Bun, trecând mai departe către monedele care aveau la momentul respectiv și o valoare intrinsecă, adică monede de aur și așa mai departe, cum au evoluat acestea și de ce am renunțat acum la ele? Ce se întâmplă? În primul rând, baterea de bani sau emiterea de monedă națională a reprezentat dintotdeauna, a reprezentat un atribut al suveranității economice. Prima formă de manifestare, de exprimare a suveranității, a independenței pe care o entitate de tip statal sau un stat, după pacea de la Vestfalia, a apărut termenul de națiune, de stat, Da. de stat național. În principiu, primul semn al autonomiei era dreptul de a bate bani. Păi, suveranii, conducătorii diverselor entități statale, își exprimau omnipotența și își exprimau relevanța și controlul prin faptul că băteau monezi cu chipurile lor. Era o formă de consacrare a serenității, a forței respective. Nu au mai putut să reziste etalonul aur și atât. Etalonul aur a trebuit să lase locul etalonului aur devize și apoi doar etalonului devize, pentru că volumul schimburilor comerciale a crescut de asemenea natură, cu un astfel de nivel, încât, pe de-o parte, cantitățile acelea de aur și argint fiind limitate, pentru că ai aur și argint atâta în cantitățile pe care o națiunile le pot extrage și prelucra. Nu sunt nelimitați. Banii de plastic sau de hârtie poți să-i emiți în cantități aproape nelimitate, dar banii aceia cu valoare intrinsecă depind de rezervele de aur și de argint existente în subsolurile unor nații. Și, prin urmare, ar fi îngrădit schimburile comerciale. Mai mult decât atât, am spus mai devreme,
că există tentația tezaurizării. Și acum vedem că, în principiu, aurul nemonetar, de data asta, aurul lingouri, este un activ de refugiu. Da. În perioadele de instabilitate economică, în perioadele cu inflație foarte ridicată, în perioadele de turbulență, observăm că crește prețul aurului pentru că foarte multe dintre resursele financiare sunt drenate către active de acestea valoroase, care își conservă valoarea. Mai mult decât atât, deci inclinația spre tezaurizare. În diverse momente au fost tentați oamenii sau comunitățile ca în loc să lase banii să mijlocească schimbul, să îi pună în rezerve, în tezaure, ceea ce crea probleme în dinamizarea schimburilor comerciale și în mersul creșterii economice. Și atunci a fost necesar să apară banii ca semn monetar, de semnele. Mai mult decât atât, s-au produs și acolo. Deci, putem spune, dumne, mari economiști considerau că dacă se lăsa, se persista în banii cu valoare intrinsecă, n-am mai fi avut inflație. Inflația a fost și în acea perioadă, da. Pentru că în procesul acesta de emitere a banilor sau de mânuirea lor, zarafii, cei care împrumutau banii de la unii la alții, cămătarii, adică mijlocitorii bancari, pileau banii cu valoare intrinsecă și în felul acesta le erodau valoarea care era scrisă pe ei. Deci au fost și atunci și Da. astfel de tertipuri prin care scădea, cum scade acum, în loc să scadă prețul la pâine, scade greutatea Da. fiecărei pâini. Așa se întâmpla și Shrinkflation. atunci cu banii. Da. Da, și un exemplu de inflație interesant mi s-a părut și acesta când conquistadorii au venit din Americi cu aurul aztec și așa mai departe. Au rămas surprinși pentru că nu puteau, adică ei aveau foarte mult aur, mult mai mult aur decât înainte, dar nu erau mai bogați în bunuri. Cantitatea de bunuri pe care o cumpărau cu aur mai mult era Întotdeauna aceeași. este un echilibru foarte elastic și foarte greu de gestionat între cantitatea de bunuri și servicii, pe de o parte, și cantitatea de mijloace de plată, cu Da. ajutorul cărora se interferează cele două. Și din raportul acesta dintre cantitatea de bani și cantitatea de mărfuri care trebuiesc derulate comercial, apar fenomenele inflaționiste, apare penuria sau apare abundența din acest punct de vedere. Deci sunt elemente care, în principiu, creează turbulențe sau instabilitate. Lucrurile au evoluat de cursul timpului. Aș aduce doar în discuție faptul că unul dintre cei mai străluciți economiști de origine română, Anghel Rugină, care a fost un președinte de comisii ale mai multor președinți americani, membru al Academiei de Științe a Statelor Unite ale Americii, un strălucit specialist în piețe de capital, finanțe internaționale, când s-a întors în anii 90, el fiind un adept, un elev al marelui Victor Slăvescu, un monetarist de talie internațională a României, când s-a întors în 90, el venise cu ideea că stabilitatea economiei post-90 a României s-ar putea obține în situația în care noi am trece din nou la etalonul metalist, da, adică etalonul aur sau argint. El propunea bani de argint și în felul acesta zicea că se stabilizează economia. Sigur că e de discutat cât de mult putea să se opteze pentru acea direcție, pentru că nu mai trăim într-o izolare. Economiile nu mai sunt autarhice, ci într-o lume de aceasta a diversității. Dacă noi treceam la aur și argint, practic toată emisiunea monetară în aur și argint s-ar fi tezaurizat. Nimeni nu avea de gând să dea pe ciorapi sau pe șosete o monedă de aur pe care o putea transforma în bijuterii sau pe care o putea ține acolo. Deci da. E aproape imposibil astăzi când vorbim de criptomonede,
când lucrurile s-au schimbat, să ne mai întoarcem la banii cu valoare intrinsecă. Hai să vedem un pic. Deci am trecut de banii cu valoare intrinsecă, stăm acum cu aceste bancnote și monede din metale ieftine. Inițial au fost banii, moneda, era garantată de un depozit în aur în banca centrală. Dacă puteți să povestiți un pic aici cum s-au întâmplat lucrurile și de ce am renunțat la această garanție a valorilor. Asta a fost mai degrabă o iluzie decât o certitudine. Deci putem spune că doar la modul convențional emisiunile monetare au fost garantate integralmente cu depozite. Deci a fost mai degrabă tendință sau vândută ca idee de siguranță către cetățeni, ca mijloc de câștigare a încrederii. Adică, practic, acceptați semne monetare sau hârtii de valoare de acestea, pentru că undeva în tezaurul băncii centrale se află echivalența în aur și argint a lor. Da. Aceste elemente nu au fost niciodată la echivalența absolută. Totdeauna s-au emis semne monetare, mai multe decât aurul și argintul, pentru că, până la urmă, emisiunile monetare în bani fiat, de aceștia, în bani care n-au valoare intrinsecă, nu au la bază numai metalele prețioase, au la bază și stocurile de mărfuri care trebuie derulate. Deci garantarea emisiunilor monetare s-a făcut și cu volumul de mărfuri. Dar lucrurile acestea, după ce în principiu s-a renunțat la garantarea integrală a celei mai internaționalizate monede a planetei, dolarul american, începând cu 1971, au avut loc două devalorizări ale dolarului american și s-a renunțat la convertibilitatea în aur a dolarului american. Chiar atunci, da, în 1945, când s-au înființat instituțiile de la Bretton Woods, Fondul Monetar și Grupul Băncii Mondiale și da, s-a decis în principiu să se lanseze sistemul monetar internațional, având ca pivot monetar dolarul american și până la anii 70 se considera că dolarii americani, ca să dea încredere lumii, să folosească dolarul ca valută de circulație internațională, că emisiunile de dolari sunt garantate integralmente în aur. Sigur că administrația americană, începând cu acordul Smithsonian, a renunțat la această garantare în aur pentru că dolarul în sine s-a insinuat în rezervele valutare ale statelor oficiale și în portofoliile valutare ale firmelor și cetățenilor pe baza încrederii în economia americană, nu pe baza cantității de aur și argint pe care americanii o au. Ce garantează, ce garantează astăzi? Ce garantează astăzi valoarea banului? Valoarea, hai să spunem, valoarea leului, de exemplu. Că se uită lumea, poate și se întreabă cum de sau care este mecanismul prin care leul se devalorizează în fața euro sau ce garantează valoarea leului de astăzi? În principiu, economia națională a României și ca economia națională a fiecărei țări a planetei, da, reprezintă suportul credibilității. Deci, Banca Centrală este o instituție autonomă de guvern, da, și la noi este autonomă și ea emite sau ține, are grijă să fie în circulație un volum de agregate monetare M1, M2, M3, adică un volum de masă monetară care să nu genereze scurtcircuite sau turbulențe macroeconomice. Deci garantarea se bazează nu neapărat pe rezerva de aur a României, deci o parte din garanție dată de rezerva de aur, o parte se ține în tezaurul Băncii Naționale, alta la Londra și o discuție, da, în această direcție. Cantitatea de bunuri și servicii care se derulează în economia României, poziția internațională pe care țara noastră o are la Fondul Monetar Internațional, unde poți, în principiu, în condițiile în care moneda națională
riscă să se deprecieze sau să se aprecieze îngrijorător, poți să tragi niște tranșe de finanțare de la FMI, că de aia se discută problema, de la Fondul Monetar te împrumuți în sensul că cumperi cu monedă națională valutele de care ai nevoie și după aia ești obligat să le răscumperi ulterior. Deci, în principiu, rezerva valutară oficială sau rezerva oficială a unei țări are componente mai multe. Da. Ea se bazează și pe rezervele de devize și aur sau metale prețioase pe care cetățenii le au și le dețin în conturi bancare. Deci sunt elemente de stabilitate. Până la urmă, leul se apreciază sau se depreciază, în primul rând, în funcție de mersul economiei românești, de evoluția inflației, de evoluția soldului, balanței comerciale, de factori psihologici, de perspective, de așteptări. Este Da. un mecanism foarte sensibil, complex de gestionat și în același timp emoționant pentru cei care participă la jocul economic. Da. Bun, deci iată, am trecut de la pietricele, la bani din aur, argint, bani de hârtie fără În nicio curând o să valoare, dar trecem la așa. criptomonede din Asta ce în este, ce mai asta era multe. următoarea întrebare. Cum vedeți perspectivele aici? Vedeți criptomonedele o soluție dacă pică curentul? Criptomonedele sunt o modă, ca multe alte mode care au persistat în decursul timpului. Ele sunt o reacție la trecerea societății umane, în general, în a patra sau a cincea revoluție industrială, Da. comutarea către o nouă paradigmă economică, o depășire impresionantă a fluxurilor economice reale de fluxurile financiare. Deci fluxurile economice reale sunt de ordinul miilor de miliarde de dolari pe an, Da. iar fluxurile financiare sunt de ordinul zecilor de mii de miliarde de dolari pe zi. Și atunci această decuplare a economiei financiare de economia reală a Da. produs modificări și în zona etalonului cu care se derulează fluxurile. Monedele sau criptomonedele acestea nu reprezintă neapărat o modă, ci reprezintă o reacție, o încercare a mediului extraguvernamental și extra sau non-instituțional de a scăpa într-o anumită formă de controlul instituțiilor publice. Da. Până la urmă însă nici criptomonedele acestea nu se pot, să zicem, emite și nu pot circula în afara reglementărilor, pentru că pot să producă bulversare. Volumul lor nu este atât de mare deocamdată încât să îngrijoreze. Pe de altă parte, am văzut bănci centrale sau Banca Centrală Europeană, adică băncile unor entități agregate, cum este Uniunea Europeană, preocupate de emiterea de criptomonede. Da. Sigur că ele nu cred că reprezintă viitorul care să înlocuiască celelalte forme pe care le iau semnele monetare, dar pot coexista. Deci împrumuturile pe care și le dau băncile între ele, creditele de descoperit sau alte scheme de acestea financiare pentru că, pe care le-a consacrat modernitatea în care trăim, sunt tot forme specifice de apariție a unor bani. Deci banii nu sunt numai cei care sunt de 100, de 200, de 500 de lei sau de dolari, banii sunt și aceia care circulă fără să fie avut vreodată vreo formă fizică, prin Da. emisiunile pe care le fac băncile centrale. Banca Centrală și Banca Națională a României câștigă din emisiunea monetară. Da. Procesul se numește senioraj. Deci, practic, pentru că societatea, economia are nevoie de bani, pentru plățile acestea, cash, care încă mai există, Banca Națională a României emite monede sau bannote și apare diferența între valoarea înscrisă pe bannotă și costurile de emitere a acelei bannote. Sigur că cel mai mare câștig net apare în momentul în care Banca Centrală tipărește bani de 500 de lei sau de 1 milion, da. Pentru că e diferență foarte mare. Ăla e câștig net. Banca Centrală tipărește banii respectiv cu niște costuri și cu un anume preț,
operațional, dar îi lansează în economia autentică la valoarea scrisă pe ei. Deci cu cât sunt mai mari valorile acelea, cu atât seniorajul e mai mare pentru Banca Centrală. Da, noi, bine, noi presa am titrat atunci și titrăm că Banca Națională dă drumul la tiparniță, dar este mai mult o, cum să-i spun, este o metaforă, cum pentru să că zic, banii se tipăresc de pe calculator. O figură de stil, exact, o figură de stil. Pentru că Banca Centrală nu dovedește irresponsabilitate. Deci Banca Centrală este cârmaciu care gestionează echilibre foarte sensibile. Și totuși, eu nu sunt un fan al Băncii Naționale a României, dar am putea spune că în ultimii 30 de ani reprezintă instituția cu cel mai mare nivel de credibilitate și cu rolul cel mai important în menținerea stabilității dinamice la nivelul economiei românești. Deci, de la Iată Banca Centrală a României... cursul leu-euro, cât de bine s-a ținut leul în ultimii ani, spre deosebire de alte Bine, monede aici din e o regiune, dacă ne problemă, uităm deci la Ungaria, nu Polonia. discutăm despre aprecierea sau deprecierea leului în raport cu euro, ci noi vorbim de alinierea leului la evoluțiile euro. Pentru Da. Că noi nu putem influența acest joc, și însă suntem nevoiți, ca și toți ceilalți care nu suntem în zona euro, să fim legați de euro prin mecanismul ratelor de schimb 2, care practic și prin obligația de a ne pregăti pentru aderarea. Deci aderarea Da. noastră și a celor ca noi, Polonia, Ungaria, Bulgaria, care nu sunt încă membri ai zonei euro, aderarea la euro, cu excepția Danemarcii, Suediei și a Marii Britanii înainte de exit, de ieșire, da. Aderarea cu excepțiile menționate este obligatorie. Obligatorie. Ce nu e obligatoriu e momentul exact. În care aderăm, dar de aderat suntem obligați. Puțină Suedia lume și știe că... Danemarca nu, pentru că au avut acea clauză de opt-out la momentul adoptării Uniunii Monetare Danemarca și prin tratatul de aderare Suedia. Bun, domnule profesor, pentru că ne apropiem de final, doar o ultimă întrebare aș mai avea legată de subiectul zilei, ca zic așa, este cash versus plăți electronice, comisioane bancare și așa mai departe, bănuiesc că știți toată discuția din spațiu public. Care este, unde sunteți dumneavoastră în această discuție? Care este opinia dumneavoastră? Ar trebui plafonate cât mai mult plățile cash? Ar trebui poate chiar eliminate cu totul sau nu se poate elimina cash-ul? Cum vedeți lucrurile? Este România, poate deveni o economie 100% adevărul e la digitală, vrem? Mijloc, numai că trebuie găsit mijlocul care trebuie. Există extrem de mult subiectivism în dezbaterea aceasta. Nu fac abordarea rabinică aceea în care ai dreptate și tu, ai dreptate și tu, au dreptate și aia care n-au dreptate. Da. Deci, până la urmă, e indiscutabil că trebuie introdusă mai mult în tabloul acesta al plăților. Guvernul a făcut bine că intenționează să evite, să elimine, să minimizeze evaziunea fiscală, plățile informale și o mulțime de lucruri. Acest da. Lucru se poate face prin intermediul restricționării plăților cu banii cash. Până la urmă însă trebuie să dovedim înțelepciune, raționalitate și bună credință. Eu zic că faptul că o persoană fizică poate să plătească până la 5.000 de lei, eu zic că e destul de largă, adică să fim serioși și sinceri. Vedeți dumneavoastră mediul rural unde se plânge de emoție că cei din mediul rural nu mai pot să-și desfășoare. Vedeți dumneavoastră mediul rural oameni care au peste 5.000 de lei de cumpărat sau plătit? Da, da. Sigur că pe exact. Foarte mulți îi deranjează controlul acesta. Odată ce banii trebuie să treacă prin bancă, ei se albesc într-o anumită măsură. Da. Și atunci nu mai operăm cu cantitățile mari de bani. Există însă, trebuie luate în considerare și situațiile specifice. Nu pot fi întotdeauna anticipate toate, dar cred că această reglementare un pic îmbunătățită are noima sa și după părerea mea va aduce. Sunt mulți analiști care spun și susțin că dorința aceasta nu va fi îndeplinită, că nu numai că nu va reduce evaziunea
fiscală sau plățile informale, ci din potrivă va duce la creștere. Eu cred că nu. Adică, după părerea mea, cred că mai multă ordine și trecerea banilor prin intermediul cardurilor și a plăților bancare, cu condiția ca băncile să nu profite. Ori băncile au promis degeaba ieri, că s-ar putea să ne trezim că promisiunea nu se ține. Știți că prometrul se noble, tenese bourgeois, adică băncile au promis multe și nu s-au ținut întotdeauna de cuvânt. Nu înseamnă că am o părere proastă despre sistemul bancar, dar trebuie Sigur, create da. mecanisme de convingere. Dar după părerea mea, cred că scăderea plăților informale se va produce dacă, în loc să umblăm furtul din buzunare, jafurile, încep să scadă. Sunt și astea câștiguri ale faptului că oamenii nu mai vând de 10.000 de lei la magazinul din colț și îi țin acasă până îi duc la bancă și apare jaful. Tentația de jefuire, sigur, jaful se produce și prin carduri, dar în măsură mai mică. Exact, exact. Bine, bine, vă mulțumesc tare mult, vă mai așteptăm. O zi bună! Da. La revedere. Doamnelor, domnilor, aceasta a fost ediția de astăzi din ZF Live. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. A fost, în a doua parte, iată, o discuție foarte interesantă despre istoria banilor, despre unde suntem astăzi și care sunt perspectivele de viitor, cash, card și toate aceste discuții despre plățile digitale. O părere avizată a domnului profesor Dumitru Miron de la Academia de Studii Economice din București. Eu sunt Răzvan Botea, până data viitoare, toate cele bune! Știu ce spun. Marcel Ciolacu și-a prezentat în Parlament și Senat forma finală a reformelor fiscale. Trăim un moment istoric, nu se mai poate. Am reușit să ne întoarcem în comunism. Știu ce te interesează. Pierdem 2% din PIB pentru că nu suntem în Schengen. Domnule Marcel Ciolacu, și eu m-am săturat să nu fie doar vorbe, să fie și fapte. Știu cum să te fac curios. CEO-ul Meta a anunțat lansarea primilor ochelari dotați cu inteligență artificială. Port ochelare, ea șmecher și vin și mă uit către tine și datele tale cine știe pe unde ajung. Știu cum să te emoționez. Zelenski numără și eroi. Un român de-al nostru, Radu Osu, a fost prin tranșee, s-a ascuns de rachete și continuă să ajute Ucraina chiar dacă nu pune pe masă miliarde. Știu să conving. Polonia și-a schimbat politica. Se gândește să le livreze din nou arme ucrainenilor. A fost Zelenski care a anunțat că îi dă în judecată, pentru ce îi dai în judecată pe oamenii ăștia care te sprijină? Știu să câștig. Ai avut o apărare slabă. Știu, deci știi.